Salutare lumea, sunt Andy, Iar eu sunt Iosif. iar astăzi facem Q&A. Întrebarea vine de la Larisa Elisabeta Varga, care este pasiunea ta? Pasiunea mea este fotbalul, iar a doua pasiune este sunt calculatoarele. Pasiunea mea este somnul. A doua pasiune este să fac bani. Da. Iar a doua întrebare vine de la Love Alexandru. Ce simți tu pentru Eojo? Băi, eu pentru Eojo nu simt nimica. Nu știu. Ești ca prietenie. Deci, de ce să simt, bă? Băi! Ce să simți? Tu ce simți? Eu, de prieten, frate. Andreea ne întreabă cum te vezi în viitor? Bă, eu în viitor mă văd gras, mic, cu burtă și cu bani. În viitor mă văd bani, sexy, abdomen, mașini, fete, Jeep. Hammer. Ce culoare va avea cămașa ta din seara banchetului nostru? A meu, bă. Da, hai zi tu, hai, te las pe tine. Un tricou, un șlapi și niște boxeri. Eu cred că o să vin în pielea goală și în șlapi și în boxer. Și să fii prea o să vin cu din alea din Ricky Tiki, cu torțe. Wow! Cola sau Pepsi? Cola. Mountain Dew. De ce iur? Extensie. De ce iur și nu iu? Tu, nu știu, de ce tu? Da. Madalina Maria, ce părere aveți despre interzicerea fumatului în locuri publice? Păi n-am nicio părere, nu știu, să fumez de dacă vor, Păi da, să interzic, că n-am nicio părere, da. Nu, banii lor fumează. Ce? Știți, Medina, despre ce e vorba aici? Păi nu știu, fată, e despre un Q&A în care voi ne puneți nouă întrebări și noi vă răspundem. Ori la întrebări penibile, ori care nu sunt întrebări penibile, ori, da, gen. Marinela Victis, care a fost cel mai rușinos lucru din viața ta? Păi eu nu știu dacă am avut vreodată un lucru rușinos din toată viața mea. Nu cred. Păi, eu știu că erau niște fete pe acolo, la Izvola, știi aici? Erau niște fete și mi-au dat cu mingea în față. Plata am rămas. E sec. Flavia Dobrean, care este activitatea zi de zi? Care este activitatea ta zi de zi? Activitatea mea este niciuna. Somnul, cred că. Cred. Nu știu, ți rușine, mă. Ai venit tu să zicea, mă. Urma! Vedix Marius, băi șmechere, cum stai cu școala? Băi, eu stau foarte bine cu școala. Tu cum stai? Eu, mai bine. Alina Ali, când te-ai dezvirginat? M-am dezvirginat la 13 ani, dar nu știu pe ce dată. Nu a fost cine știe ce. Și nu minți. Nu. Hai tu. Eu porchis. În toaleta. Alina, Cristina Brudan, mă tunde unchiul meu și pe mine, păi nu, poate te tunde. O să-i pun o pilă acolo ca să te tunde și pe tine. Băi, da. Laurențiu. Cu farmeca de tânzoi. Laurențiu, Daniel, câte lape îți faci pe zi cu bătrânul? Câte în cap? Câte în cap cu bătrânul? Spate în spate. Da. Ca doi frați. Alexandra Mirona, ce faci după școală? După școală, nu știu, cred că mă pun și dorm. Nu știu, n-am un program după școală. După școală... Stau și vorbesc cu tine. Da. După școală stau pe Facebook, jumătate de oră ca Garfield dorm și mănânc Whiskas. nu. Ce mănânc ca Garfield? Lasagna, așa. Încă o întrebare de la Laurențiu Daniel. Când ți-ai spălat ultima dată Adidas-ii? Niciodată. Astăzi, pentru că Marius Descu a fost lăsat, că altfel îmi dădea pumni în cap. Tipici Xontoș. Xontoș. Mai plimbi câinii cu Iojo? Nu, singurul câine care îl plimbăm ești tu. Da.
Acesta a fost Q&A-ul, sperăm că v-a plăcut. Desigur. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Până atunci ne vedem data viitoare. Ați Sos, fost pupați! Mua!